Stânga, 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 stânga. Da, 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 e bine, e bine, e bine, e bine. Nu, malul te ține atâta. Atât, bun. Dai, trage troliu, trage troliu, trage troliu. Așa. Nu trebuie, mă. Nu pe terenul meu, dragă. S-a făcut tranșee și nu poți să mai intri aici. Atât, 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 că îi luați în spate. Atât. Și acum dă-i cu... Ori cu stânga, ori cu dreapta, oricum ai putut. Așa, dă-i. Nu, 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 nu. Dă-i în spate, iară. Încearcă să te urci pe malul. Aia e. Atât, atât. Și dă-i cu dreapta, dă-i cu dreapta. Dă-i. Da, el e drept. Nu, malul te ține atâta. Atât, bun. Dă-i, trage troliu, trage troliu, trage troliu. Așa. Nu trebuie, mă. Atât, stai să te dezlegi. Așa, dă-i, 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 dă-i încet. Stânga, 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 stânga. Hai. Hai cu stânga, da. Cât te lasă stânga. Trage, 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 trage. Da, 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 e întins la maxim. Nu, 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 atât, atât. Mult, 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 mult. Numai troliu. Hai, atât, atât, atât. Au. Stai că a rămas în pământ. Așa, gata. Așa, hai, hai, hai. Tragi un pic de troliu. Așa, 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 așa. Ține, ține, bine, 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 bine. Stânga, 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 mai stânga, mai stânga. Atât, hop, hop, hop. Stânga, nici eu nu vreau. Stânga, dreapta, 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 dreapta. E bine, e bine, e bine, e bine, e bine, e bine. Hai numai. Da, da, aici e groapă mare. Un pic în față, mai în față. Bun. Stânga, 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 stânga. Da, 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 e bine, e bine, e bine, e bine. Da, da, bun, bun. Dă drumul la troliu dacă poți. Stânga, stânga, stânga. Da, da, e bine, e bine, e bine. Dreapta, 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 dreapta. Dreapta, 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 bun. Hai, hai, hai numai. Da, da, dacă cazi, dă-i dreapta, dreapta, la mine, la mine, la mine, să te urci pe malul ăsta. Dă-i. Dă-i. Mai, dă-i drumul la troliu. Bun, dă-i. Așa, dă-i cu stâng, e bine, e bine, hai, hai, hai. Nu te ține, nu te ține, dă-i. Nu te ține, dă-i. Atât. Nu merge, că ești tot blocat, tot la roate trebuie. Ia mai încearcă un pic. Da, tot troliu. Aia, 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 e bine, e bine. Nu, mai dai un pic, tot la troliu. Atât, atât. Bun, stai să te dezleg din spate. Hop, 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 hop. Atâta. Una și a doua și a doua. Bun, stau aici să-l strângem. Strângem. Da, da. Strângem. Strângem. Atât. Acum, plâng prin spate. Așa, bun, dă-i încet drumul la troliu. Hai că merge, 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 merge. Sau poți. Eu zic că urci, da.
Acolo ai bandă, aici ai bandă. O urci. O urci, nici nu mă gândesc. Dă-ți mai în spate drumul. Dă-ți, că nu e așa grav în spate. Când te-am zis să-ți mai dai un pic de avânt. Da. Întinde. Pe aici, în sus, poate cu enzile. La mine. Încearcă. Vezi că te dau aici numai să te poziționezi. Încolo trebuie. Hop! Cred că aici cobori iară. Du-te. Hop! Așa. Așteptăm de o oră și mai avem de așteptat. Nu cred, dar n-are rost, e ușoară. Unul pe mare sau 3 pe mic. Mai dreapta. Așa. No, trage. Dar e și obligatoriu și la roată, că nu știu cât e de rezistent. Ești legat. Atât? Dai, strânge. Mi s-a părut că am auzit ceva prin pădure, de aici totuși e destul de multă gălăgie. Traseul aproape de noi și după care mai au vreo 10 km de bălăurit, pe acolo estimez eu, și după aceea ajung la noi. Hai aici, poarta e între ăsta și ăla! Nu-mi dau seama care e poarta. Hai pe aici. Dacă poți să te lipești de copacul ăla. Asta mi-am dorit. Scuze, mă pare rău, dar nu. Ce este treaba ta? Am plecat de la punctul în care le-am făcut poze băieților și în care am reușit să-i filmez. Mi-e și groază să ajung, sincer, să fiu în parcul tehnic. Sper să nu mă boscorodească Kiwi, pentru că una din principalele reguli pe care le-am învățat de când particip la competițiile de off-road ca și fotograf este niciodată să nu te bagi când ești întrebat ceva. Nu știi, pentru că diferă de la mașină la mașină, percepțiile sunt diferite. Sunt foarte mulți factori care influențează decizia de moment. I-am spus lui Kiwi să ocolească Ravenna, pentru că sor ca se împotmolise în Ravenna. M-am gândit că
manevrele o să fie mai rapide și atunci băieții vor reuși să-l depășească. Da, mi-am asumat acest risc. Teo, îmi pare rău că nu ți-am spus pe unde să mergi. Hai să vedem dacă mă boscorodește. Iața, pisica care a vrut să ajute. Concluzia. Nu te bagi, frate. Nu te bagi niciodată. Poate să fie măsa. Îl lași să se trolieze, să-l vezi cum se tăvălește în chinuri. Never. Locul 2, Vaie, Viorel Popa cu Alexandru Chivari. Toți trofeele? S-a încheiat și a 6-a etapă din campionatul național de off-road. Cumva cu noroc, cu foarte mult noroc, pentru că acest concurs a fost mai mult despre noroc. Ne-am clasat pe locul 2, nu ne prea avantajează această poziție, pe Vaie sigur nu ne avantajează deloc, iar pentru noi este semi-favorabil în condițiile în care la Iași ar trebui să avem un rezultat foarte bun, adică ar trebui să ne clasăm pe 1 sau pe 2, ca să am șanse la podium în clasamentul general. Nu am apucat să filmăm pentru că și ieri a fost o zi destul de tensionată, în ideea în care noi am ajuns a doua mașină ca și timp, doar că Lari cu George Sorca aparent au ratat o poartă prin care ei zic că au trecut. A fost un arbitru care a zis că n-au trecut, o altă chestie discutabilă, dar despre care nu știm foarte multe detalii. Iar din acest motiv nu vom intra în acest subiect. Cu acea penalizare ei au coborât cu punctajul sub noi, chiar și sub Claudiu Peștean, față de care aveau avantaj vreo 30 de minute. Noi am ajuns să ne situăm pe locul 2 pentru că Loații a rupt mașina și a avut abandon. Ca și o concluzie scurtă, a fost un weekend plin de evenimente. Ați văzut și momentul în care un sătean s-a pus cu mașina de-a latul drumului și nu ne-a mai lăsat să trecem și a ieșit cu toporul la noi. Pentru noi această etapă a fost una obositoare și plină de stres. Este foarte păcat de traseele din zonă. Traseele au fost foarte frumoase, roadbook-ul a fost foarte bun, doar că au fost aceste mici probleme pe partea de arbitraj. Dat fiind faptul că a fost un weekend foarte obositor pentru noi, ne-am gândit în drum spre casă să facem o mică oprire la pista de karting Preșmer, să ne liniștim și probabil că așa se încheie și weekendul nostru. Să ne deconectăm un pic de la această etapă. Înainte de a încheia, dorim să mulțumim sponsorului nostru DMS Auto 4x4, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne poți susține și tu prin Patreon sau ne poți susține prin site sau și pe Patreon și prin site-ul nostru www.cutreier.ro, unde puteți găsi articolele noastre. Iar până data viitoare, nu uitați like, share and subscribe!